Efective de ordine publică din cadrul Inspectoratului de Jandarmi Județean Mehedinți, alături de alte forțe de ordine, vor fi angrenate joi 6 ianuarie în misiuni pentru asigurarea și menținerea climatului de ordine și siguranță publică, precum și pentru respectarea măsurilor sanitare specifice pentru prevenirea și limitarea îmbolnăvirilor cu virusul SARS-CoV-2. Măsurile de ordine publică vor fi asigurate în zona lăcașurilor de cult din municipiile Drobeta, Turnu-Severin și Orșova, precum și în localitățile Gruia și Șimian, pe perioada desfășurării manifestărilor religioase care se organizează cu ocazia sărbătoririi botezului Domnului. Efective din cadrul Inspectoratului de Jandarmi Județean Mehedinți vor fi angrenate alături de alte forțe de ordine în misiuni de asigurare și menținere a climatului de ordine și siguranță publică pe perioada desfășurării manifestărilor religioase organizate cu ocazia sărbătoririi botezului Domnului în municipiile Drobeta, Turnu-Severin și Orșova, precum și localitățile Gruia și Șimian. Jandarmii vor acționa pentru prevenirea producerii faptelor antisociale pe perioada deplasării participanților din zona lăcașurilor de cult către portul Drobeta Turnu-Severin, unde va avea loc slujba de sfințire a apei. În zona de distribuire a apei sfințite vor fi create culoare de acces pentru prevenirea aglomerărilor de persoane și evitarea oricăror incidente. Jandarmeria Mehedinți le transmite participanților următoarele recomandări: să respecte indicațiile organizatorilor și forțelor de ordine, să evite implicarea în acțiuni ce ar putea tulbura ordinea și liniștea publică, să respecte măsurile sanitare impuse de autorități în actualul context epidemiologic. Jandarmii vor acționa pentru prevenirea și combaterea oricăror fapte care aduc atingere normelor de conviețuire socială. Pe timpul deplasării participanților de la lăcașurile de cult către portul Drobeta Turnu-Severin, unde se va organiza slujba de sfințire a apei. În zona de distribuire a apei sfințite vor fi realizate culoare de acces pentru asigurarea condițiilor optime de desfășurare a activităților religioase în vederea prevenirii aglomerărilor de persoane sau altor incidente.